she my cologne after the show. She told me that shit was her favorite sin. Sprint advantage spacious, we could take it friends. What happened next, you could take a guess. Salut, eu sunt Pricu și eu sunt Oli și bine ați venit la Parkour Challenge. Yes! Ideea e simplă, sunt două reguli. Ai doar o încercare să provoci, dacă nu reușești, este rândul celuilalt. Ai două încercări să reușești provocarea, dacă nu, cel care te-a provocat are un punct. Cine face 3 puncte, câștigă. Pentru că-s generos astăzi, o să te las pe tine să începi primul. A, deja începem! Dar cum să nu? Dă-i, frate. Oh, stai. Gainer. Haide, măsa! Bă, ce-mi rup curul. Au, au, au. Hai că e un challenge pe măsură. Un challenge pe... Măi! Și... Hai că a fost bun primul, numai trage mai sus. Da. Dă-i! Ăla-i! Bun. Hai că te scuzăm de rol. Aia e bonus. Că rolul e ca și cum te scoți din flip. Corect. E bun. Nu e corect, da. Bă, e bun. Următorul challenge pentru mine. Îi să supraviețuiești. O să vii dincolo, pui o mână pe ăsta, aerial twist, back 6. Bun. Simplu. Sperăm să fie simplu. Nice! Ce abrupt e așa. Păi tocmai de aia, ca să te ajute. Mai ai una. Și de data asta fără mâini, că altfel de literă. Și lovi la mânuță. Aha, să lovi la mânuță, scuzați-l. Dă să pupe mama, tata. Știu că nu trebuie să găsim scuze proaste, dar eu slovi la încheietură și probabil dacă o să pierd, să știți de ce măcar. Să știți de ce lovi la încheietură. Bine! Bine! E rândul meu. Așa arată procesul de gândire. Hai cu mine. Hai că vin cu tine. La copacul acesta frumos. Wow! Hai că se pune, n-am picat, dar era să dau dublu. Uitați, oameni buni, aproape Van Damme. Dă-i tare, tare, tare. Ola! Hai, bine! L-ai dat mai bine decât mine. Nice. Momentan nu are nimeni niciun punct, îl ținem bine. Nice! Wow! Ok, ok. Mai o dată. Dă-i! Dă-i, dă-i, dă-i! No! Ai văzut ce are ca piciorul aici? Și oficial ăsta are un punct. Da. Ce să fac? Se mai întâmplă și la profesioniști. Nu uitați să scrieți, oameni buni, în comentarii cine credeți că câștigă. Și vedem la finalul clipului dacă ați avut dreptate sau nu. Challenge-ul pentru Oli e side flip pe 50 de acolo, încă un side flip, round back 360. Bine. Hai de viața mea. Gata? Da. Și bine! M-am pus mâna așa cu degetele. Bun. Bine, bine. Hai, dai. Asta e prepul lui Oli. Lejer, numai că să spici pe asta. Nice, nice. Dă-i, dă-i. Bun, mai... mea opusă, ai problema. Dar hai că mai am o încercare și cred că pot. Mai ai o încercare, da. Ai dat ok, da. Sper să nu reușească. Să aibă și el un punct. Ce, numai eu? Dă-i, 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 36! N-am cum, e partea mea opusă, e imposibil să dau, n-am cum. Îmi iau punct și aia e. Fă, ce păcat, ce rău îmi pare. Da, Bun, deci momentan scorul este de 1-1. Făi, ce frumos e soarele ăsta, parcă îmi dă vitamina C. Vitamina D, bă, nu ce. Ce, bă? Nu-mi place mersul ăsta așa hotărât al lui. Aoleu. Cred că deja știi ce vreau să Da, fac. știu. Mamă, dar ce mișcă asta, bă? Hai că nu piși cu ea. Hai că se poate. Gata. Da. Bine! Oh. E un pic frică, sincer, că am mâna asta burită și nu știu cum mă împing eu, dar hai că facem cumva. Să facem un test. Hai de capul, avea pot să stau pe pâine. Odată trebuie să dau, că nu mai pot a doua. Dă-i, dă-i, dă-i! Aaaa! Nu am putut prinde, bă, piciorul! Nu! Adică, ba da! Nu mai dau, că o să mă lovesc la mână și nu vreau. Da, bine. Ai 2 puncte. Nu, eu am 2 puncte. Tu ai 2 puncte negre și eu am
Nu, tu ai 2 puncte și eu am 1 punct. Da. Ăla care face 3 câștigă. Hai de capul meu. Puneți pariurile acolo pe mine. E rândul meu, o să facem cu 1 punct. Nu, eu o să fac încă 1 punct. Stai să vezi, stai să vezi. Haide! Dă-te în pui! Dă-te în pui! Bun, hai să te Dă-te vedem. pui mei, bă! Am știe punctele slabe în pui mei, că eu nu pot să dau Webster așa de bine la sol. Mă descalz că păpucii ăștia nu sunt cei mai buni pentru sărit și nu am chef să alunec. Nici șosetele ale albe? Aia zic. Că ce reci pe jos? Dai, fac. Bă, nu filma! Pentru content din ăsta, accesați linkul din descriere. Nice. Oh, ai văzut? Ai văzut ce ziceam? Bă, ce alunecat, ești prost! Aia Mamă, zic. m-am dus ca pe patinoar, du-te în pui mei! Încercarea numărul 2. Nice. Nu pot, nu Deci dau hai- Webster bine și nu pot să dau Edel Twist din Webster. Prima oară să zicem că ai alunecat și nu o pe vina ta. Îți mai dăm o încercare. Nu, Ce că-s zici? prost, nu pot să-l dau. Hai mai o încercare. A treia e cu noroc. Păi și o să mă duc numai până la Edel Twist. Că n-o să- Gata, nu mai zic nimic. Am 2 puncte, e 2-2 scorul. Perfect. Rândul lui Oli. O să dau un trick pe care tricul probabil nu cred că îl știe, dar nu contează că e în avantajul meu să-ți iau de punct și o să câștig. A fost mâna aia așa. Se pune, se pune. Da, da, că ai pus-o după. Ai, bă. Am făcut ca cercare. Bine! Ai de pula mea! Wow. Mai ai o încercare. Da, stai că Mai ai n-am o știut unde sunt în aer. Ioi, dar e bine pentru prima încercare. Bine! Bine, bine, bine! Mai bine Mamă, de decât când nu l-am mai dat asta? Dar nici eu nu l-am mai dat de mult, de aia l-am dat și eu. Hai că o ieșit. Jocul continuă și Pricu urmează să-mi dea un challenge pe care eu sigurat o să pot să-l dau pentru că sunt mai bun. Sau? Ce dracu dai aici? Hai de pui mei, că nu mai sunt bun. Așa am vrut eu să facem dublele. Omul s-a opus la somn, ești prost! Dar nu m-a lovit. Am intrat aproape direct în rol. Ai de viața mea! Și tu așa vrei să dau eu? Da, nu e și chiar cum așteptam eu, așa că e rândul lui Oli. Ce să zic. Yes! Nu i-a ieșit. Nu i-a ieșit. E rândul meu. Cum e? E aproape first try pentru mine, că n-am încercat niciodată, dar... Ai de vedem viața acum. mea. Iar îmi dai avioane de-astea. Nu chiar cred. What the fuck? What the fuck? Ce pui mei? Oh, bine! Hai, da. Nice! Da, următorul participant. La parcurs challenge și fii atent acum ce-ți dau. E Hai să ceva ce vedem. sigur poți. Dar să vedem dacă poți pe copacul ăsta, gata? Da. Bun! Bine! Foarte bine! Frumos! Bine! Ăla-i. Bun, e rândul tău. Challenge-ul Oli e în desfășurare. Nice! Nu dai niciun prep, nimic? Nu, Na bine. poți dau de mai jos. De mai jos. Lasă că dau de aici. Dai de aici, că de aici e challenge-ul, de aici trebuie să dai. Bă, nu 36! Ai greșit tricul, băiatul meu! Ai dat 36! Pare că tricul ăsta pentru Pricu e puțin dificil, dar nu e bai. Nu e bai deloc, pentru că e în avantajul meu. Și mai puțin pentru el. Mai ai una șansă. Ce să... Și, după cum vedeți, aveți în fața voastră câștigătorul acestui challenge. Ai găsit concurentul, băiatul meu, eu sunt câștigătorul acestui challenge și tu ești pierzător, mamă cum arată ăla! Dați acolo urmare, follow la modul pe Instagram, că eu sunt câștigătorul și el.